Frați și surori, am bucuria că Domnul ne-a ajutat să fim astăzi la Montreal împreună cu dumneavoastră, într-o închinare și slăvirea numelui Domnului până aici. Și înainte de alte cuvinte, am vrut să spun și eu din toată inima tuturor, Hristos a înviat. Și unde mă preajma aceste sărbători, noi mărturisim, credem și ne place să continuăm a vorbi despre lucrurile acestea frumoase ce au avut loc și din pricina cărora suntem noi azi salvați și mântuiți. Aș vrea să ne uităm un pic la cuvântul Domnului care s-a citit și care prezenta pe Domnul Hristos ce avea să se nască. La momentul când omul lui Dumnezeu, profetul Isaia, a vorbit aceste versete, spune, cercetătorii spun că ar fi aproximativ 740 de ani înainte de nașterea Domnului Isus. Prin Duhul, Domnul a fost văzut așa cum va fi El. Și pe mine m-a surprins plăcut una din caracteristicile lucrării și umblării sale. Versetul 3 spunea, plăcerea lui va fi frica de Domnul. Nu va judeca după fățișare, nici nu va hotărâ după cele auzite, ci va judeca pe cei săraci cu dreptate și va hotărâ cu nepărtinire asupra nenorociților țării. Plăcerea lui va fi frica de Domnul. Sunt multe lucruri în viață care plac oamenilor și lucruri care nu plac. Evident, acele lucruri care ne plac, suntem îndreptățiți și motivați să le împlinim, să le înfăptuim. Pentru Domnul Iisus, se spune aici, exista plăcerea a fi respectul și frica pentru Domnul Iisus. Despre plăcere am pe inimă în această zi să împărtășesc câteva gânduri. M-am uitat în dicționarul explicativ al limbii noastre românești să văd cum e denumită plăcerea, lucru pe care noi îl trăim încă de la momentul nașterii. Dar el e definit cam în felul următor. Am scris aici pe hârtie. Starea efectivă, fundamentală, determinată de satisfacerea unor tendințe, a unor cerințe vitale, sentiment sau senzație de mulțumire, de bucurie, provocate de ceva care satisface gustul sau dorința noastră. Așa definește dicționarul explicativ al limbii române cuvântul plăcere. Am găsit în Biblie că plăcerea se întâlnește la Dumnezeu și se întâlnește la oameni. O să vorbim câteva lucruri pe care le-am găsit în Biblie ce reprezintă plăcere a lui Dumnezeu. Dar în partea plăcerea la oameni, putem întâlni plăcerea pentru lucruri sfinte, așa cum exista în viața Domnului Hristos ce vrea să se întrupeze, plăcerea în a fi respectul sau frica de Domnul. Găsim că în viața oamenilor pot fi lucruri care sunt păcătoase și lucruri care plac a fi înfăptuite, intră în gama celor care oamenii le caută, le făptesc pentru că le plac, dar nu sunt bune, sunt rele și de alea n-am vrea să le făptuim, nici să cădem în latura de a fi ispitiți, să le împlinim. Și sunt lucruri care nu sunt nici din gama celor sfinte, nu sunt din gama celor păcătoase, sunt plăceri ale vieții. Plăceri care, efectiv, Dumnezeu le-a îngăduit să existe în viața oamenilor. Pot fi folosite ele? Ne întrebăm noi. Dacă le folosim, până la ce nivel? Cât de mult pot fi folosite? Ar putea constitui astea aparent nevinovate vreo cursă pentru noi? Și atunci am găsit că există vreo trei principii după care pot fi controlate plăcerile nevinovate pentru a fi folosite și nici de cum prin ele a supărat pe Dumnezeu. Eu mă rog în această zi, Dumnezeu din cer să se uite cu îndurare la noi toți. La cei mari și cei mici. La părinți și copii și să le ajute pe toți să le placă de Domnul. Odată a fost un sfat din partea lui Daniel, omului Dumnezeu extraordinar, care Domnului i-a plăcut de el. Și a vorbit el un cuvânt important către împăratul de bucat de țară la vremea aceea. În cartea lui Daniel, la capitolul 4, citim la versetul 27. De aceea, împărate, placă-ți sfatul meu. Pune capăt păcatelor tale și trăiește în neprihănire. Rupe cu neregiile tale și ai milă de cei nenorociți și poate că ți se va prelungi fericirea. Primul lucru care omul Dumnezeu îi spunea lui, placă-ți sfatul meu. Pune capăt păcatelor tale.
Și aș vrea din toată inima Dumnezeu din cer să mă ajute pe mine, pe dumneavoastră, pe toți care trăim în vremea asta, în casele Domnului și umblăm la adunare, să ne placă sfatul Domnului și să rupem cu tot ce e rău, ca să rămânem ai Domnului și Domnul să ne prelungească fericirea și să ne ajute să trăim cu bucurie, plăcându-ne a trăi pentru El și a face pentru El orice slujire dintr-o motivație ce pleacă de aici. Îmi place. Îmi trebuie câte un număr. De ce faci așa? De ce te comporți așa? De ce te îmbraci așa? Și răspunsul vine, așa îmi place mie. Deci, efectiv, ce place omului, ăla va aplica. Ei, dacă ne place de Domnul și lucrările frumoase, Domnul să ne ajute să le putem împlini și cu plăcere lăuntrică să căutăm pe Domnul. Sfatul ăsta e unul de căpetenie. Placă-ți sfatul Domnului, rupe cu păcatul și fericirea poate în final ce se va prelungi. Haideți să ne uităm în Biblie la câteva lucruri care ne reprezintă că ele sunt plăceri ale Domnului. Și am să deschid întâiași dată la Psalmul 149, la versetul 4, citim așa. Căci Domnul are plăcere de poporul său și străvește pe cei nenorociți mântuindu-i. Domnul are plăcere de poporul său. Domnul ne-a creat pe noi oamenii și știți foarte bine că noi am fost coroană a creațiunii sale. Din tot ce a creat, nimic nu-i mai presus ca om. În Psalmul 8 spunea de făcut cu puțin, mai jos ca pe îngeri. Omul este o ființă specială. Și Domnul a găsit plăcerea să aibă dialog cu oamenii. Și vorbea recoarea zilei. Până când, odată omul a fost înșelat și a trebuit, a aruncat de la fața Domnului. Dar Domnul are plăcerea pentru noi, ca și copiii săi, de ne aduce în părtășia sa. Și din plăcerea lui pentru salvarea noastră, Mântuitorul s-a întrupat, Mântuitorul a trăit după Domnului voie, având acest atribut, plăcerea lui era frica de Domnul, a murit și a înviat pentru noi ca din nou să constituim plăcerea lui Dumnezeu. Și Domnul se bucură de poporul său. Să ne-a Dumnezeu de câte ori v-a adunat în casa Domnului de aici, Domnul să se bucure de prezența noastră aici, prin închinare, prin laudă, și să se bucure în fiecare zi, când ieșim de aici, printr-o trăire cu frica de Domnul, care să placă lui Dumnezeu. Acesta este un lucru extraordinar. Domnului îi place de poporul său. Domnul vrea să aibă plăcerea cu oamenii. Și Biblia ne spune nouă că lucrul ăsta nu s-a întâmplat numai aici. De pildă, în cartea Proverbe, la capitolul 8, vorbește Biblia despre înțelepciunea lui Dumnezeu. Și spune la versetul 30 așa. Eu eram meșterul lui la lucrul lângă el. Și în toate zilele era desfătarea lui. Jucând neîncetat înaintea lui, jucând pe rotocotul pământului său și găsându-mi plăcerea în fiii oamenilor. Iată pe Domnul Hristos preînchipuit prin a fi înțelepciunea. Prezent de la creație, înainte să fie multe lucruri ce-au luat ființă prin autoritatea supremă a Creatorului Divin, el spune, îmi găseam plăcerea în fiii oamenilor. Oamenii din toate creaturile acestea care sunt pe fața Pământului pot constitui un act de plăcere al Domnului, la care Mântuitorul și Tatăl Ceresc vine la un act al întâlnirii. De-aia Mântuitorul ne-a depus două garanții. Dacă într-un loc se adună doi sau trei în numele meu, eu voi vine acolo. De ce? Îi place de poporul său, când oamenii vin să-L laude, când oamenii se închină, Psalmul 22, versetul 3 spunea, tu locuiești în mijlocul laudelor lui Israel. Îi place Domnului asta. Să ne ajute Dumnezeu să împlinim toată viața numai ce îi place Domnului. Să nu împlinim niciodată nimic din ceea ce nu place Domnului. Domnului îi place de copiii cu minți. Acum mă adresez la toți aceștia care sunteți la adunare și care iubiți pe Domnul și umblați pe la adunare într-o parte în alta. Am găsit scris în cartea Coloseni, la capitolul 3, versetul 20. Și spune așa, copii, ascultați de părinții voștri în toate lucrurile, căci lucrul acesta place Domnului. Domnul să binecuvânteze copiii noștri. Nepoții ce avem, ceea ce avem nepoți. Pe copiii care avem, ca ei să asculte. Lucrul ăsta de ascultare și respect pe care ei îl datorează părinților, e un lucru ce are origini în Dumnezeu și de care Dumnezeu se bucură. Lucrul acesta place Domnului. Domnului
nu-i place doar despre persoanele noastre, ci atunci când intrăm în necazuri sau nedreptăți, că sunt scris în Biblie, că îi place să se implice în salvarea noastră. Iată ce vorbea în cartea profetului Isaia un om, împăratul Ezechia. La capitolul 38, el zice în felul următor la versetul 16. Doamne, prin îndurarea ta se bucură omul de viață, căci prin ea am și eu suflare, căci tu mă faci sănătos și îmi dai iarăși viață. Iată, chiar suferințele mele erau spre mântuirea mea, tu ai găsit plăcere să-ți scoți sufletul din groapa putrezirii. Domnul a găsit plăcerea și găsește plăcerea să ne salveze. Omul era în pericol de moarte. Dar Doamne, zice el, prin îndurarea ta am eu viața. Pentru că tu ai găsit plăcerea, tu care ne iubești pe noi, să-mi scoți sufletul din groapa putrezirii. Măriți să fie Domn. Are plăcere să facă dreptate, izbăvire oamenilor care ajung în necaz. Haideți să ne uităm la declarația Domnului prin profetul Ieremia, la capitolul 9, la versetul 24. Cel ce se laudă, să se laude că are pricepere și că mă cunoaște. Că știe că eu sunt Domnul care fac milă, judecată și dreptate pe pământ. Căci în aceasta găsesc eu plăcere, zice Domnul. Frașul ne întâlnim de multe ori cu lucruri care nu sunt dreptate. În dreptul nostru poate. În frământări, care e societatea din repul în față. Oameni din lângă noi. S-ar putea întâmpla cineva de la adunare să aibă un comportament față de dumneata într-o anumită împrejoare care poate nu-i dreptate. Și cu durere ne întrebăm și noi, oare există undeva dreptate? E o întrebare a oamenilor. Dreptate? Unde ești? Și unii oameni consideră că e justiție. Și alții că e în parlament. Și alții la președinții. Și alții la sfinți. La oameni. Nu m-a rămas o vorbă până la Dumnezeu din cer, sfinți îți scot ochii. Și numai nu găsești dreptate, izbăvire, prin lucrurile cu care te întâlnești în lumea asta. Dar Biblia ne spune aici că există la Dumnezeu plăcerea ca Dumnezeu să facă dreptate, milă, judecată. Măriți să fie numele Domnului. Dacă îi place Domnului asta, rămâneți liniștiți când vreodată suntem nedreptățiți de cineva. Nu vă pierdeți cumpătul. Că mai are un cuvânt Domnul și îi place lui să intervină la vremea potrivită. Și sigur, Biblia ne arată exemple și viața practică când Dumnezeu și împlinește acest cuvânt. Lăudat fie numele Lui. Domnului nu i-a plăcut numai de noi oamenii. I-a plăcut în mod special de unul numit pe drept cuvânt rob al Său. Că i-a plăcut Domnului de El. Deja, de fapt, nu era încă născut. În cartea profetului Isaia citim la versetul 1 din capitolul 42. Iată robul meu pe care îl sprijinesc, alesul meu în care își găsește plăcerea sufletul meu. A pus Duhul meu peste el. El va vesti neamurilor judecata. Domnul a găsit plăcerea în robul său. Pentru că înainte de întrupare, robul, în respectul ce l-avea față de Tatăl, a spus, zice profetul în Psalmul 40. Tu mi-ai pregătit un trup. În cartea ta ai scris, vreau să fac voia ta Dumnezeului. Și pentru că a acceptat întruparea. Și pentru că a acceptat intrarea în lumea noastră, părăsindu-l slava. Tatăl se bucura de robul lui. Găsesc plăcerea în robul meu. În timpul lucrării sale pământești, două versete din Biblie ne confirmă că Tatăl din cer a permis să ne pună această mărturie. Că robul de care a anticipat că va găsi plăcerea în el, a găsit-o acum în timpul lucrării sale. Matei, capitolul 3, versetul 17. Și din ceruri s-a auzit un glas care zicea, acesta este Fiul meu preiubit în care îmi găsesc plăcerea. De asemenea, mărturia Domnului o găsim și în Matei 17:5, pe când vorbeau ei pe muntele schimbării la față, s-a acoperit un nor luminos cu umbra lui, din nor s-a auzit un glas care zicea, acesta este Fiul meu preiubit în care îmi găsesc plăcerea de El să ascultați. Și zic eu din toată inima, Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Tatăl i-a plăcut de Domnul Iisus înainte de întrupare. I-a plăcut când și-a început misiunea. I-a plăcut în timpul lucrării Lui. Și pentru că a găsit plăcerea în robul Său, ne-a recomandat tuturor ucenicilor de atunci și nouă de azi să ascultăm de El. Și Domnul să dea putere tuturor celor ce vrem să fim plăcuți Domnului. Începând cu copiii care sunt mai mici și cu noi cei care suntem mai mari,
să trăim în acel fel, ca ascultare de Domnul să fie un act al plăcerii noastre. Domnului îi plac jertfele. Scriptura zice că actul de închinare e unul pe care Domnul îl acceptă. Că sunt scris din Vechiul Testament, spune Biblia în cartea Numeri, la capitolul 18, la versetul 17, așa, în partea finală să citesc. Aceasta va fi o jertfă mistuită de foc, de un miros plăcut Domnului. Vreau să vă spun că Dumnezeu, un om, să aibă plăcerea fumului de carne coaptă, la grătar, cum îmi place mie. Probabil și unul de dumneavoastră. E un lucru care ne place. Dar Dumnezeu nu de asta se bucură că ne lasă frumos, ci de o jertfă pe care o aduce un om închinându-se cu o inimă curată. Jertfa poate fi de un miros plăcut Domnului. Când îi place Domnului? Îi place jertfa unui om când Domnului îi place de omul acela. Și iată ce spunea Genesa capitolul 4. Abel a adus și el o jertfă de mâncare din noi întâi născutele turmii lui și din grăsimea lor. Domnul a privit cu plăcere spre Abel și spre jertfa lui, dar spre Cain și spre jertfa lui n-a privit cu plăcere. Domnului îi plac jertfele din miros plăcut. Repet, mirosul plăcut îi dat de felul în care închinătorul este când își aduce jertfa. Nu-i Domnul implicat și nu-i câștigat de cât de mult fum este, de cât de mirositor și cât de, știu eu, mai pune pe acolo ingrediente să le placă ceva ce pregătim pentru grătar. Domnul îi place omul acela care aduce o jertfă din toată inima și curată. A privit cu plăcere la Abel, pentru că Domnului i-a plăcut de Abel. Și atunci, zice, și jertfa lui o primesc. Când omul trăiește cu frumusețe, jertfa lui contează. Când omul nu trăiește cu frumusețe, Domnului nu-i place. Aduceți-vă aminte ce a vorbit la un moment dat profetul Isaia din partea Domnului la capitolul 1, unde se aduceau jertfe multe lui Dumnezeu. Și Domnul parcă se supără și spune la versetul 11 din Isaia 1. Ce-mi trebuie mie mulțimea jertfelor voastre, zice Domnul? Sunt sătul de altele tot ale berbecilor și de grăsimea vițelor. Nu-mi place sângele taurilor, oilor și țapelor. Când veniți să vă fățișați înaintea mea, cine vă cere astfel de lucruri ca să-mi spurcați curțele? Nu mai aduceți daruri nefolositoare. Urăsc lunile voastre cele noi și plazmicile voastre mi-au ajuns povară, nu le mai pot suferi. Pentru că, zicea Domnul mai sus, mi-i schirbă de tămâie, nu vreau un noi, să abate așa durări de sărbătoare, nu pot să văd nelegiuirea unită cu sărbătoarea. Domnului îi place curăția și un act sfânt prin care, sau care să fie urmat de jertfe plăcute. Și Biblia ne spune nouă, în capitolul 2 din Epistola lui Petru, că suntem zidiți pentru a împlini această cerință dumnezeiască. Și versetul 5 spune așa. Voi sunteți niște petre vii. Sunteți o casă duhovnicească și o preoție sfântă. Și să aduceți jertfe duhovnicești plăcute lui Dumnezeu prin Iisus Hristos. Întâi, o casă duhovnicească, o zidire divină, o preoție sfântă și apoi aducem jertfe duhovnicești. Oameni sfinți și oameni pocăiți aduc jertfe care Domnului plac. Jertfe plăcute lui Dumnezeu. Aici în Noul Testament, în cartea Evrei, capitolul 13, se spune în versetul 16. Să nu dați uitării binefacerea și dărnicia că lui Dumnezeu jertfe ca acestea îi plac. Dumnezeu să ne ajute să percepem întotdeauna. Ce îi place Domnului? Și cum trebuie să rămânem? Ca jertfele noastre să fie din acelea care atrag plăcerea lui Dumnezeu. Repet, profetul Isaia ne surprinde cu aceasta. Aduceți multe jertfe, dar nu-mi place. Dacă tot nu spunea că să existe prin rânduială jertfă plăcută de un miros plăcut Domnului, vine și spune, voi aduceți, nu-mi place. Ați priceput de nici nu-mi place Domnului. Nu-i place când ne-a amestecată slujirea cu păcatul. Nu-i place când caracterul omului ce aduce jertfa nu-i bun. Nu jertfa duplică pe Dumnezeu, ci omul ce aduce jertfa cum este el. I-a plăcut de Abel și a primit jertfa. Nu a
De ce? Pentru că i-am adus-o din inima mea și cu curăție, dându-mă pe mine însumi întâi. Atunci Domnul o primește. Mărit să fie Dumnezeu. Biblia ne spune că sunt plăceri sfinte, plăceri dumnezeiești, plăceri care ar trebui să le urmărim noi. Și am să încep prin a arăta din cartea profetului, din cartea lui Iov, la capitolul 34, vorbea un om al lui Dumnezeu și spune el la un moment dat, el zice la versetul 9, nu-i folosește nimic omului să-și pună plăcerea în Dumnezeu. Sigur, vorbirea la lui Iov într-un moment de destrădește, dar el vorbea despre un act pe care el îl făptuise. Căutați plăcerea în Dumnezeu. Este o modalitate. Să cauți plăcerea în Dumnezeu. Sunt lucruri care plac Domnului, dar sunt lucruri pe care noi trebuie să le păstrăm și sunt legate de Dumnezeu. L-am găsit pe Asaf, unul dintre oamenii care slujesc Domnului cu toată dăruirea și zice Biblia la Psalmul 73 că Asaf a vorbit în felul acesta la versetul 25. Pe cine altul am eu în cer afară de tine și pe pământ nu-mi găsesc plăcerea în nimeni decât în tine. El zice clar, îmi găsesc plăcerea nu în altul, în tine. Și acum, frații mei dragi, când la cineva îi place de Domnul, când la cineva îi place de Dumnezeu, îi place de legea lui Dumnezeu, dovada iubirii Domnului, de respectul și plăcerea față de cuvântul Său. Mântuitorul spunea în Evanghelia de la Ioana, capitolul 15, dacă mă iubiți, dovada e aceasta, veți păzi poruncile mele. Pot să spun eu că îl iubesc pe Dumnezeu. Pot să spun dumneata. Dar modul de viață, care arată ce iubesc eu, ce place mie, poate confirma aceasta sau poate infirma. Eu pot să spun, iubesc pe Dumnezeu, dar eu nu iubesc cuvântul. Nu respect cuvântul. Nu mă interesează cuvântul. Nu citesc cuvântul. Nu sprijinesc predicarea lui. Eu sunt preocupat cu alte cele și ce spun frații, o pun adesea în imaginea unor obicei românești. Și noi trăim într-o altă perioadă, într-un alt loc, încă aici nu ne trebuie așa ceva. Atunci, nouă ne arată Biblia că putem face declarații. O, Iisuse, te iubesc! Putem cânta cu mâinile sus. Putem să-i facem Domnului afirmații de orice fel. Dar nu sunt susținute de lucruri practice de împlinire a Cuvântului Sfânt. Cuvântul Domnului de la Psalmul 1, care noi îl citim și îl învățăm pe de rost cu copiii noștri, zicea, ferice de omul care nu se duce la sfatul celor răi, nu se oprește pe calea celor păcătoși, nu se așează pe scaunul celor batjocoritori, ci își găsește plăcerea în legea Domnului și zi și noapte cugetă la legea Lui. Omul ăsta e preocupat de-a Domnului cuvânt. Găsește plăcerea în legea Domnului și gândește la ea. Nu gândește la prostii. Nu se informează cu lucruri care pot deturna de la o gândire curată și lucruri spurcate. Nu cugetă la el. Ce are inimă, are curăția pentru Domnul, pentru legea Lui, că îi place omul acela care se ferește de rău. Am găsit în Psalmul 112, iarăși un cuvânt care îmi place. Lăudați pe Domnul, ferice de omul care se teme de Domnul și care are o mare plăcere pentru poruncile Lui. Omul ăsta e fericit, nu-i plâns, că el are în cap numai Evanghelia și numai pe Dumnezeu. Și Scriptura spune, e fericit omul acesta. Dacă vei citi mai departe în Psalmul 112, nu am azi timp să intru în comentariile lui, veți găsi urmări binecuvântate din viața acelui om care are o mare plăcere pentru Domnul și pentru poruncile Lui. Nu știu exact cine e autorul Psalmului 119, dar am găsit la el o rugăciune sfântă, versetul 34-35. Dă-mi pricepere ca să păzesc legea ta, să o țin din toată inima mea. Povățește-mă pe cărarea poruncilor tale, căci îmi place de ea. El se roagă pe asta. Doamne, îmi place și vreau să țin legea ta. Vreau să gândesc la ea. Vreau să o respect. Dă-mi putere pe asta. Condu-mă. A mă povățui înseamnă a mă închida. A mă conduce. Ține-mă acolo. Îmi place legea ta. Că un lucru e plăcut. Aproape că timpul nu contează.
nu trăim noi la același nivel toată viața. Dar închipuiți-vă o discuție pe care ați avut-o dumneavoastră. Cei mai tineri azi, probabil, în telefon, în internet, cu fata cu care urma să aibă loc căsătoria. Cu băiatul pe care l-ați acceptat și ați dăruit mâna dumneavoastră ca surori și l-ați căsătorit cu el. Cum era atunci timpul? Cum era problema? Și ce reprezenta plăcerea? Știu că cineva spunea, mi-am căutat într-o zi niște invoice-uri și am găsit că am cheltuit din vorbă cu prietena mea, cu logodnica mea, cu viitoarea lui mea mireasă, sute de dolari. Mă, și nu-ți pare rău. Acum când stau și mă urea, parcă mă încearcă un sentiment de părere de rău. Dar atunci era o plăcere a mea să deschid telefonul, să prind legătura, să pot vorbi. Deci plăcerea făcea loc la jertfe și lucruri extraordinare. Dar acum de ce aproape că îți pare rău? Păi stau și mă gândesc că fac vorbe goale. Dar vorbele astea goale, care erau atunci, așa mi-a umplut inimul, inima de bucurie. Și zicea că mă duceam la culcare. Măcar că dormeam la un moment dat pe o masă, că nu mai era loc, mulți într-un apartament. Dormeam fericit că era masa tare, că nu era o saltea bună, că nu era o pelină moale. Dar dormeam fericit că vorbisem cu persoana de care îmi place și îmi plăcea. Acum vine acasă și abia spune bună ziua. Abia spune ce mai faci și lipsa de comunicare arată că nu mai există aceeași motivație a plăcerii. Ei bine, în relația noastră cu oamenii, plăcerea ne motivează la acte frumoase. Dacă îți place de Dumnezeu, nu poți să eviți rugăciune. Dacă îți place de Dumnezeu, nu poți să nu citești din cuvânt. În fiecare zi un pic. Că e plăcerea ta despre Domnul. Nu-L întâlnești pe Dumnezeu ca pe un om. Dar întâlnești relația de rugăciune. Întâlnești relația Scripturii. Întâlnești facere de bine. Domnul e prezent acolo. Mărit să fie numele Domnului. Și cine iubește pe Domnul și place de El, merge spre așa ceva. Dacă îmi place de Domnul și dacă îmi place legea Lui, dacă îmi place cuvântul Lui, îmi place și de oamenii care iubesc pe Dumnezeu. Biblia zicea, tot prin cartea psalmilor, multe lucruri frumoase și de mare valoare. Zice David la versetul 3 din psalmul 16. Sfinții care sunt în țară, oamenii evlavioși, sunt toată plăcerea mea. Mie de asta îmi place. Și cu ei mă asociez. La un moment dat, Pavel vorbea lui Timotei, fugi de poftele tinereții. Dar caută pacea, dragoste, credința, rădarea, împreună cu cei ce caută pe Domnul dintr-o inimă curată. Vorbind Corintenilor, Pavel spune la un moment dat, vreau să vă spun ceva, tovărășiile rele stric obiceiurile bune. Nu vă asociați cu cine nu trebuie. Nu vă faceți prietenii cu oameni dubioși, care nu au treabă cu Dumnezeu. Par pentru început plin de respect. Omul Dumnezeu s-a îndreptat spre cei numiți sfinții care locuiesc în țară. Oameni evlavioși. Ăsta-i plăcerea mea. Dar de ce? Păi iubesc ei ce iubesc și eu. Ce îmi place mie, le place și lor. Noi împreună îl căutăm pe Dumnezeu. Noi împreună cântăm lauda, căutăm lauda. Noi căutăm rugăciunea. Noi căutăm facere de bine. Sunt lucruri care ne plac nouă și pentru că plac nouă, noi împreună vrem să ne ducem înaintea lui Dumnezeu. Și eu mă rog din toată inima, Dumnezeu din cer să ne umple pe toți cu ajutor din partea Lui. Să ne placă lucruri cu adevărat valoroase. Nu uitați! Să ne placă de Dumnezeu. Ăsta e lucru important. Dar plăcerea de Domnul e manifestată prin plăcerea față de cuvântul Său. Și de rugăciune, și de un act al închinării, și a unei relații cu oameni sfinți care trăiesc lângă Dumnezeu. Dacă acestea ne vor anima viața și ne vor motiva, noi vom putea fi biruitori. Dacă nu, putem fi înfrânți. Nu uitați, ce iubesc oamenii, aia făptesc până la urmă. E mai puternic sentimentul decât rațiunea în viața multor oameni. Mintea spune, nu-i bun, mă, să guști din țigara aia nenorocită. E adevărat, știu că nu-i bun, dar îmi place. Și plăcerea vinge, nu? Pentru că nu-i place. Mă, nu-i bun să te duci spre alcool. Nu-i bine, îți conștient că nu-i bine. Știu că m-au pățat părinții de acasă. Dar de ce face lucrul ăsta pe mai departe? Frate, îmi place. Mă încălzește, zice. Când iau o gură, mă sunt altul. Parcă mă inspir. Aveam, am și acum un frate. Mai mare cu 12 ani ca mine. Mi-a fost profesorul meu de matematică. Am luat bataie de la el pentru că am uitat teorema lui Pitagora. Și n-am mai uit nici azi. Le spun la băieții mei și la nepoți teorema lui Pitagora pentru că m-a văzut în fața clasei, fratele meu. E, dar fratele ăsta meu îmi zice, mie nu-s așa de curajos.
Dar mă duc și o să mai fac câte o afacere cu câte un om. Și trec pe la cârciumă, trag o dușcă și primesc un curaj. Și mă duc și rezolv multe lucruri. Pentru că îmi place asta. Mă simt alt om. Oamenilor sunt lucruri care aparent le plac. De fapt, parte din actul păcătos. Și nu uitați, ce place învinge rațiunea. Atâția oameni sunt conștienți că păcatele, privirile ticăloase, lumea senzuală, este periculoasă pentru minte, pentru suflet, pentru relațiile din cămin. Și cu toate acestea, sunt victimilor lucruri care le plac. De-aia e bine să știi ce îi place Domnului și ce lucruri trebuie să le împărțișez eu ca să fac obiectul plăcerilor din viața mea. Plăcerea cu Dumnezeu nu-i urmată doar de abstinență totală și de un chin. Vai, dacă nu eram eu pocăit, ce m-aș fi bucurat eu? Și plânge inima mie că mă uit la altul că se bucură, că el nu-i pocăit. Și mi se pare mie că ăla-i fericit, că pia liniștit, că se droghează, că el curvește, că înșeală, că are el o viață la îndemână. Și mi se pare că el e fericit. De ce? Că înfăptuiește fără restricție păcatele astea. Am găsit scris în Biblie că la un moment dat a fost un om cu posibilitate de a se bucura de ceea ce lumea îi pune la îndemână. Dar n-a ales plăceri păcătoase. Iată ce zice Cartea Evrei la capitolul 11. Prin credință Moise, că s-a avut mare, n-a vrut să fie numit fiul fiicelui Faraon, ci a avut mai degrabă să sufere împreună cu poporul lui Dumnezeu, decât să se bucure de plăcerile, de o clipă, ale păcatului. Ele pot constitui bucurie. Dar cât de multe ar fi, în Scripturi sunt numite plăceri de o clipă. Și dacă chiar țin o vreme, și nu țin, să zicem, minute, și ar ține ani, și ar ține viața unor oameni de pe la 20 de ani, să zic, până pe la vreo 60 de ani, 40 de ani de trăire în niște plăceri de acestea păcătoase, comparativ cu bucuria mântuiților și cu ce are Dumnezeu pentru noi, nu-s decât plăceri păcătoase de o clipă. Moise n-a vrut să se bucure de ele. A înțeles că acestea nu ajută, ci a vrut mai degrabă să sufere o cara lui Hristos. Mai degrabă lângă Dumnezeu. Căci plăcerile cu toată lumea lor, care oferă azi, trec, așa spune Biblia, sunt trecătoare. Hristos e veșnic. A vorbit frumoasele cuvinte ce le citim și noi la Paște și nu numai. Spune Mântuitorul în Apocalipsa 1. Eu sunt, am fost mort, dar-s viu și-s viu în vecii vecilor. Plăcerea cu Hristos e una eternă. Și 40 de ani de-ar fi de fericire, aici, în domeniul păcătos, sunt numite Scripturi de o clipă ale păcatului. Toate trec. Citem o dată de un om din România. A murit la o vârstă înaintată, vreo 93 de ani. Întâmplător, am găsit scris că, la un moment dat, într-o listă cu oamenii bogați, într-o vreme deținea locul întâi în România. Averea lui era cea mai mare. Am aflat după aia că locuise mult timp din viața lui în Palma de Mallorca, o insulă exotică de lângă Spania. Vizitând o dată insula aceea, fiind invitat la o biserică de frați, unde am slujit pentru vreo 2-3 zile, și în timpul zilei, careva din frați m-a dus să vizitez o peșteră, să mergem până undeva pe o stâncă lângă mare, locuri cu adevărat frumoase. N-am fost în locurile stabile, că nu era problema noastră. Dar erau insule care oameni bogați, oameni care își permiteau, veneau acolo să trăiască, fie având o vila lor, fie probabil chirind un spațiu plăcut, și era o insulă dorită, nu oricine își permitea o viață de lux acolo. Omul de care vă spun eu, al care nu l-a folosit, a locuit multe vreme în Palma de Mallorca. Spre bătrânețea lui, nevasta lui era una mai tânără cu 50 de ani ca el. Măcar că el avea spre 80, nevasta să avea 30. Și pentru gândirea unor oameni, zice vorba lui Solomon, bucuria fiilor oamenilor, o mulțime de femei. Omul ăsta s-a bucurat, să spunem omenește, de avere, s-a bucurat de viața fizică, cu tot ce oferă păcatele păcătoase. Nu cred că a avut relație cu Dumnezeu vreodată, în a se împăca în sensul care știm noi, cu un om primește salvare. Și a murit la 93 de ani. În orașul în care s-a născut el, a rămas o universitate care îi poartă numele. Și probabil averea lui motiv de conflict sau nu, pentru cei care sunt moșteritori. Dar toți acești ani, nu au fi fost în 93, la fel de plăcuți pentru el ca și anii din urmă, când avea 40. Sigur că nu au fi
cuvântul ăsta. Plăceri de o clipă ale păcatului. A plecat omul ăsta. Și el așteaptă de un asemenea om care s-a bucurat de plăcerile vieții. Și viața i-a oferit. Ce îl așteaptă pe el? Să poți avea un om ce primește salvarea. Și alteori poate că e lovit de o neputință. Poate că are o boală din cele incurabile. Poate că are o infirmitate care o poartă cu el. Dar am ajuns în casa doi bătrâni. O căsuță mică, într-un sat undeva, în județul Botoșani. Era destul de tânăr. Și am vrut eu să-i promis pe oamenii aceia, spunând că am ajuns în satul lor târziu, mai am să-l țin frate. El nu s-a redat, era de acolo deloc. Și că eu, ca un călător ce sunt pe acolo, aș fi vrut să mă primească o noapte să-i găzduiesc în casa lor. Sora mi-a cunoscut vocea, că mai fost pe la adunare, mai spus și eu o poezie, mai spus și eu un cuvânt de predică, eram de căsătorii, direct din liceu din anul 2. Dar fratele nu m-a cunoscut. Și în timp ce el cu atâta dragoste, ne pare rău de un lucru că avem încă o cămăruță, numai nu e încălzită, e iarna, dar ne străduim și până încălzesc o cameră aia, vină în cămăruța noastră că aici e cald, dar nevastă de acolo. Ghiță, ghiță, ăsta-i fratele Cornel. Dar el un pic mai surd, fratele, n-auzea bine. Să fie bineva surprins, eu auzea pe sora acum, când îi făcea lui semn că nu-i chiar un trecător din ăla, așa de fals, ci un om care îi cunoaște. Dar m-a surprins dragostea lor sinceră. Când s-a luminat el, că eram eu. Atâta dragoste la niște oameni, cu o căsuță mică, două cămăruțe, pământ pe jos, aveau ei o lampă acolo ceva. Dar cu atâta dragoste trăiau. Și-au zis, ai venit la noi. Ce bucurie avem, facem o rugăciune. Și pe rugăciunea aceea, atâta mulțumire la adresa Domnului. Hai să cântăm o cântare. Eu nu am făcut cântăreți, niciodată tare bun. Dar tot am cântat și eu pe ei o cântare. Și de unde niște oameni lipsiți de niște lucruri care pot considera valori pentru viață și mulțumire. Că au un suflet bucurie, că trăiesc cu bucurie, că vor muri cu serenitate și că pentru că l-au primit pe Hristos sunt moștenitori ai valorilor veșnice. Lucruri care stau în fața tuturor celor ce au plăcerea în a căuta și iubi pe Dumnezeu. Doamne, ce scumpă e mântuirea, ce scumpă e relația cu Dumnezeu. Dumnezeu să binecuvânte toți frații și surorile reprezenți aici. Să știm să prețuim cu adevărat lucruri ce plac Domnului și sunt valori ale neprihănirii. Că păcătoasele lucruri care pot să placă, care pot să anime pe cineva, au niște sfârșituri groaznice. Am găsit scris că pentru unii oameni există plăcere în a face rău. Și m-a surprins asta, dar așa am găsit scris și după aia am depanat o amintire care mi-a confirmat lucrul ăsta. Am găsit în Cartea Proverbe, la capitolul 2, versetul 14, care se bucură să facă răul și își pun plăcerea în răutate. Oameni care se bucură să facă răul și își pun plăcerea în răutate. Am lucrat mai mulți ani, aproape 10, într-o unitate cu foc continuu la Botoșani, era cetul orașului, centrala electrotermică, făcea lucruri pentru zona industrială, unde multe fabrici utilizau în procesul lor tehnologic cablu și făceau apa caldă pentru încălzirea întregului oraș. Și unitatea asta era numită cu foc continuu și în România era o lege care zicea decretul 400, nimeni nu avea voie să fie consumator de alcool